primul rând am trăit în zona asta, aici în copilărie și aici, așa, cu pădurile noastre, așa, cunoscând întreaga metodă de lucru a lemnului, de la plantat și până la arborile mari, așa, și până la urmă aceeași treabă și cu prelucratul. Deci în grădină, dacă ai o roșie, o plantezi și o mănânci. Așa și aici. Mă numesc Botă Viorel, sunt prunși comuna Sadova, județul Suceava, și sunt de la firma Vasicom Star SRL. Frumos peisajul, e frumos, îndeoseb vara, dacă s-ar merge pe munții ăștia, e o frumusețe rară. Deci o natură frumoasă, na. În vechiul circular era mult munca fizică, muncă brutală, care trebuia să ridici lemnul, să-l curseți, să-l așa. Și, s-au mai început cu alte utilaje în afară de circulare. Au fost banzice, dar făcute, nu de fabrică, făcute așa, care totuși mai ușura munca, dar în schimb acum cu utilajele care sunt în dotare, se lucrează referitor la protecția muncii mult mai sigură. Da, începutul deci până am început cu prelucrarea lemnului, ne-am ocupat, eu am făcut servicii la o fabrică de lapte, ierburi cu pâneță, că aici nu este agricultură de asta așa ea. Și de la un timp am început să prelucrăm noi lemn, având câteva hectare de pădure ale noastre care ne-au revenit, deci dând producție bună, acoperind cheltuielile, că astea au venit cu cheltuieli, aducându-le astea așa. Și pe urmă am mai luat un banzic și având mult lemn subțire, care necesită o lucrare foarte dificilă la banzice, de învârtit și așa, ne-am gândit să cumpărăm linia asta de ce o avem acum pe... Asta a fost costisitoare pentru de unde am plecat noi așa și nu am putut să luăm o linie întreagă. Deci am tot luat câte unul, acela a trebuit plătit tot de el, a urmat și celălalt, a urmat și celălalt și pe urmă a urmat linia și tot ce se vede acolo în fabrică. Deci întreaga societate noastră, așa, care este cam cu 10 oameni, ne descurcăm cu o linie. Când e nevoie, mergem și cu cealaltă linie, dar abandonăm o linie. Deci asta fiind anul trecut, așa când am început treaba, fiind un timp cam ploios, acolo a fost pantă, lucram o zi cu 3-4 utilaje și a doilea zi era coborât întreaga râpă la vale, râpă, cum spunem noi aici, întreaga așa. Da. Și nu ne-am dat înapoi până ne-au dat Dumnezeu și am reușit să o scoatem până la cap. Betoane, câte o încăput în comuna noastră, o mers acolo de alt și am reușit să o facem. Acum s-a mai înființat și prelucrarea lemnului din pădurile particulare și de stat.
România, într-adevăr, putem spune așa că este o țară binecuvântată de Dumnezeu, pentru că teritoriul României este împărțit în trei. Avem câmpie, deal și munte. Adică plecăm de la specii de foiase, cum ar fi stejar, frasin, plop, fag, urcăm în zona de munte, unde la fel avem stejar, fag și ne ducem spre zona de munte. Viitorul este al lemnului, pentru că dacă vorbim de lemn, este singurul material care este regenerabil. Noi nu mai avem un alt material regenerabil. Practic, cu ajutorul lemnului noi putem să construim verde fără a dăuna cu nimic mediului. Noi putem să construim cu un material care ulterior îl putem refolosi. Astăzi îl folosim pentru realizarea de construcții, ulterior îl putem transforma în plăci, iar în momentul în care spunem că își termină viața, deși lemnul, noi avem în România o vorbă, noi dăm viață lemnului. Da, deci referitor la utilaje, o luăm de prima dată. Da, utilajele sunt de o calitate superioară față de toate ce am întâlnit, utilaje de exploatare a lemnului și așa. Cine vrea și are putere de cumpărare, aș sfătui să lupte pentru uzmaia. Mă știu de foarte mult timp cu domnul Bota, pentru că am fost coleg de liceu cu băiatul domniei sale și eu mă bucur că a reușit să dezvolte această afacere și i-am văzut și nepoții, cei trei băieți, cei trei nepoți și mă bucur că afacerea cu lemn are viață aici la Sadova și va rămâne pe mâini bune. Asta am vrut să mă refer eu, zic că până acum au fost toate frumoase și să dea Dumnezeu să meargă în continuare bine și foarte bine. Așteptăm nepoții de acum să-și mai facă și ei câte o... Dar încă este timp. Este timp în treaba asta, nepoții sunt în creștere, dar sperăm că să ne fure miseria.